Afacerea a început în 2009, am deschis restaurante, dar proiectul a fost gândit în 2003. Ne-am apucat de construcția cu gândul să deschidem un restaurant de familie. Am terminat construcția și în 2009 am apucat. Cu dificultate, pentru că a fost o perioadă de criză, clienții erau puțini și a mers mai greu. Până ne-am dat drum și lucrurile au fost mai bune. Afacere, al început am zis că a fost o perioadă de criză. Până în 2015 a fost foarte greu. Activitate, n-am avut profit, ne-am și necăjit la un moment dat, pentru că nu mergea deloc. Greu era să-ți faci clienții, dar după 2015, după o perioadă de timp, când ne-a cunoscut și lumea, lucrurile s-au dat drum. Și acum putem să zicem că e ok. În afacerea asta lucrez eu, la bucătăria, soția pe parte de contabilitate și fiul meu mă ajută din când în când, fiind mic, mai greu. Avem clienți fideli, organizăm mesele un pic nu foarte mare, dar în principiu sunt clienți fideli de acasă, că vine și de 10 ani la noi. Ați început să vă cunoașteți, Da, suntem și prieteni, cu mulți ne-am împrietenit, am devenit foarte buni prieteni cu foarte multă lume. Am vrut să vă oferim un produs de casă. Am născut ca pizzeria și am vrut să oferim un produs diferit, mai bun. Avem o rețetă mai veche, făcută cum se face în Italia. Am vrut să oferim un produs de calitate, nu un produs de genul fast food, un produs mai bun. Am un aluat care dospește 24-48 de ore. E un produs ușor de digerat și am vrut să oferim o gamă de produsele făcut ca la bunica. La lasagna, gnocchi, care sunt toate produsele făcute în casă. Majoritatele le fac eu în casă, de la pastele, toate produsele astea, prăjiture și mai multe chestii. Din rețetele pe care mi-au lăsat bunica și mama. Zonele de care vine rețetele astea sunt din nord Italia, aproape de Veneția, Monselice, un mic oraș în zona aproape de Padova și de acolo vine toate rețetele pe care am eu. E un specific zonal din acolo, aproape de Veneția, să fim mai precis. În timp, clienții le-a plăcut foarte mult pizza și la ora actuală le place pentru că, în afară că e foarte ușor și gustul lui, și am păstrat o rețetă originală și atunci oamenii sunt mulțumit. Și de pastele care sunt făcute în casă. Bine, noi am vrut să facem un restaurant de familie. Asta este un hobby pentru mine și nu m-am gândit să mă lărgesc, să fie mai mare și asta m-a plăcut, contactul cu oamenii și să fac ceva bun. Nu a fost trebuie să ne lărgim, să fie cât se poate de mult. Beatul meu a început să mă ajută, se ocupă de deserturile, să mă ajută să fac pastele, cannoli făcut în casa și el mă ajută aici, la lasagna, pic de lucruri, dar încet, că e mic acum.
Mai ajut la pizza, la dulciuri și la paste. Doar aluatul e mai greu, aia el pregătește. Eu fac, de exemplu, o pizza margherita.